pentru astăzi. Cel ce stă sub ocrotirea celui preaînalt și se odihnește la umbra celui atotputernic, zice despre Domnul: El este locul meu de scăpare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Psalmul 91, versetele 2 și 3. Psalmul 91 este preferatul meu și știu că și a multora dintre voi. Însă, ce înseamnă cu adevărat să stai sub ocrotirea lui Dumnezeu și să te odihnești în El? Cum se aplică în viața noastră ca și creștini? Psalmul 91 începe cu afirmația: Cel ce stă sub ocrotirea celui preaînalt și se odihnește la umbra celui atotputernic. Asta clarifică de la început cine va avea parte de această protecție din partea lui Dumnezeu. Dumnezeu protejează pe cei ce aleg să trăiască cu El și să stea în perimetrul protecției Lui. Dacă citim cu atenție, observăm că verbul este la timpul prezent. Cel ce stă, nu cel care a stat, dar acum alege să acționeze fără Dumnezeu. În fiecare zi trebuie să alegem să ne așezăm sub protecția Lui. Cel pe care Dumnezeu îl va proteja este cel care trăiește în mod activ o viață evlavioasă. Cel care a decis să umble cu Dumnezeu și continuă să stea în ascultare de El. Locuirea în prezența lui Dumnezeu este o alegere conștientă. Este ceva pe care decidem să facem, nu din necesitate sau obligație, ci dintr-o inimă plină de dragoste și dispusă să se supună autorității lui Dumnezeu. A ne odihni la umbra celui atotputernic înseamnă să căutăm constant iubirea, mângâierea și protecția lui Dumnezeu. Ocrotirea celui preaînalt este rezervată acelor oameni care îl iubesc pe Dumnezeu și împlinesc poruncile Lui. Tată drag, aleg să stau sub protecția Ta și să mă odihnesc în Tine, chiar și în zilele când suferința se luptă cu trupul meu. Tu ești refugiul meu, Tu ești mângâierea mea. Te iubesc. Amin.